Salutare colegii de pe clape.ro. După cum v-am promis, o să fac un scurt clip legat de calitatea construcției la acest sintetizator Yamaha Mode X, versiunea 7 pe care o am eu, adică cea cu 76 de clape semigrele. Mă rog, semigrele într-un concept care poate fi dezbătut foarte intens, aș putea spune, pentru că și clapele de la PA4, care l-am aici, sunt tot semigrele în definiție. Dar mă rog, e vorba, discutăm de claviaturi total diferite. Și dacă tot fac acest videoclip, voiam să vă arăt și cum se încarcă, cum pornește. Se încarcă foarte repede. Am vreo două librării de sunete instalate în prezent. Memoria clapei este de 1 giga flash, în care poți instala fie librării de sunete deja făcute, cumpărate, mă rog, sau pe care le găsiți pe Yamaha Music Soft și alte forumuri de profil, sau propriile samplere. Clapa în sine nu e un sampler. Ia să-i dau drumul între timp, cât mai vorbesc aici. Clapa în sine nu este un sampler în sensul că nu poți face editări la nivel de wave, dar în rest poți să faci absolut orice. Dacă ai wave-urile deja pregătite, îți poți pregăti multisamplerele direct în clapă. Nu se numesc multisamplere, cum de exemplu la Korg se numesc KMP-uri, la Yamaha se numesc waveform-uri și fiecare waveform poate să aibă mai multe keybank-uri. Keybank-ul fiind cum ar fi ca KSF-ul la Korg. La rândul lor pot fi alocate pe... Uite, a pornit deja. Asta e un live set pe care l-am făcut eu pentru un concert pe care l-am avut vinerea trecută. Și mă rog, ce vreau să vă arăt. Ziceam de calitatea construcției. Butoanele sunt foarte calitative, knoburile. Se mișcă ok, nu au jocuri. Butoanele surprinzător în gama aceasta de preț. Butoanele sunt de plastic solid, fără dram de joc. Au click când se apasă. Deci nu sunt cu contact de tip gumă, cum găsim pe la, să zic, aranjoare din gama asta de preț, inclusiv de la Yamaha Core nu contează. Deci sunt butoane solide, nu ai ce să le faci. Se aude cum merg. Sunt iluminate, toate iluminate, au două tipuri de iluminare. Când sunt activate se aprind mai intens, când sunt dezactivate, dar poți să le activezi și au ceva asignat pe ele, se aprind mai slab. Aici avem matricea pentru modificările în timp real ale tonului, cu cele 4 knoburi asignabile. Putem schimba de aici matricea cu ce ne trebuie, ne apare pe ecran. Dacă schimbăm un parametru, apare în timp real, așa. Aici avem asignabilele pentru fiecare parte, mă rog, n-am apucat să lucrez cine știe ce prea mult cu el. Ăsta e super knobul, care poate controla până la 128 de parametri simultan. Deci ăsta poți să-l asignezi la toate drăcovenile astea de aici, în funcție de parte, și poate să schimbe valori individuale în funcție de cum le setezi. E o chestie ultra interesantă, care te poate ajuta foarte mult în live. Faderele foarte solide, mi se par. Se mișcă foarte interesant și o chestie pe care am văzut-o și care mi s-ar părea de bun augur să fie implementată și la aranjoare și mai ales la Korg, la cum am eu pe A4 ăsta al meu. De exemplu, avem volumul ăsta aici, da? Mă rog, să iau altă performanță să vă arăt la ce mă refer cu faderele, cât de inteligent sunt făcute. Așa, după cum spuneam, legat de volume. După cum vedeți, aici liniuța asta de aici
Avem și V-metru pe fiecare, foarte interesant. Liniuța asta de aici arată unde e volumul. Ori eu dacă mișc de fader, săgețica asta de aici mi arată unde e poziția faderului la momentul respectiv. Ori el nu va mișca volumul de acolo până nu mă duc și la găț. Deci, dacă eu dau de aici, nu se întâmplă nimic. Rămâne volumul la fel. Când ajung în dreptul acelui punct, îmi agață și volumul. Și ne schimbă, uite. Așa și cu ăsta, uite. Dacă mă duc în sus sau fac ceva de genul ăsta, că el îți arată poziția când schimbi performanța, îți arată poziția unde a rămas faderul respectiv. Ori dacă îl miști când ai agățat aici, îți crește și volumul. Ca să nu pățești ceva de genul, bă, eu schimb o performanță, o iau pe asta, nu știu ce. Și uite, îmi arată unde sunt faderele acum. Pe fiecare. La ce nivel sunt. Ia uite-le. Sunt exact poziția de aici. Se le arată cu săgeata asta de aici. Și gen volumul, uite, să ne uităm la tracul al treilea. Volumul e sus. Dar mie mi-arată, mă, faderul e aici. Și dacă vreau să-l iau, îl iau de aici. Și îl duc. Nu mă trezesc ca la Korg când dau de fader să-l dau mai tare, mai încet, că îmi sare direct la valoarea la care era. Și atunci cea mai mare problemă e când, exact cum am spus înainte, aveai volum setat la performanța înainte la 50, următoarea voie să-l dai mai încet sau ceva de genul și, mă rog, faderul era pe la 80 și când ai dat de el, sare de el la 80 și țipă în boxe. Exact, faci o solistică ceva și faci o schimbare în momentul ăla, dacă nu ai aranjată cum trebuie să zic. Se poate întâmpla. În fine, partea care interesează pe toată lumea, mă gândesc, e claviatura. Claviatura nu e atât de strânsă, să zic, între ea ca la PA4. La PA4 sunt clapele mai apropiate un pic. Dar, în fine, nu asta e problema. Ce mi s-a părut foarte, foarte, foarte interesant e sistemul de prindere. După cum vedeți, fiecare, că nu mai văd acum unde filmește, fiecare clapă are sistem individual de prindere. Și necesită aceeași apăsare, aceeași grad de presiune până în partea de sus. Ceea ce nu prea găsești la claviaturi din gama asta de preț. Uite, și la astea albe, dacă vă uitați, și nu știu dacă se vede, asta are lamela ei individuală și asta e deasupra ei cu altă lamelă. Deci, lamela asta e sub ea, asta e deasupra. Uite. Deci foarte interesant sistemul. Gen, poți să iei un acord ăsta, un sol diez major, fără probleme, poți să te duci cu degetul aici, fără să te obosească sau ceva. Deci, e ușor. Are un rebound interesant, clapa, deși sunt ușoare. Uite. Și aici sub au niște greutăți lipite. Nu știu dacă se văd. Uite, o să încerc să... Uite, sunt niște greutăți lipite acolo. Dar vă spun sincer că e o plăcere să cânt pe ea. Și o plăcere. Deși am claviatura de la PA4, care e o claviatură foarte ok și așa, acum mi se pare cam greuță după ce am cântat pe asta. Ce voiam să vă mai arăt? Touchscreen-ul e rezistiv, însă răspunde foarte bine, nu ai treabă cu el. Poți să dezactivezi animațiile pe aici, să miște mai repede, să nu așa. În fine. Totul e foarte organizat, gen la bancuri aici și la favorite are o funcție foarte interesantă. Pe lângă performanțele pe care ți le bagi în user, poți să găsești un ton în cele care 2000 de performanțe de fabrică, plus ce mai pui expansion și așa mai departe. Deci că îți place cu tonul ăsta, îl dai aici pe favorite, îți pune o steluță la el și dacă vrei să-l cauți, după aia să ți-l bagi tu un user sau să-ți faci un setlist cu el, o să vă spun mai și despre setlist ce cu el, live set cum e la Yamaha, le cauți aici frumos, te duci la favorite și găsești ce ți-ai lăsat cu steluțe, adică ți le selectează, ți le sortează de aici. Aici poți să găsești și preseturile, uite, ți arată all, favorite, preset, user, ce mi-am făcut eu pe aici pentru ce cânt eu cu trupa.
Și aici îți arată și tonurile din expansionuri, din librării, dacă spui așa ceva. De Bösendorfer și așa mai departe. Sau un pack pe care l-am luat eu de la cineva din Argentina, mi l-a dat al unui polonez foarte șmecher. Pachetul cu niște piane electrice. Pentru... Și nu numai piane electrice, sunt mai multe chestii. Și să ajungem la chestia cu live set-ul. Avem un buton dedicat aici. Și în live set găsim aici astea sunt presetul cu care vine din fabrică și un live set ăsta are 16 sloturi și ai mai multe pagini aici. Nu știu că n-am stat să le număr, că mi se pare că sunt 12 pagini per slot sau ceva de genul. Așa, în care îți pot spune. La fiecare poți să dai denumire al cântecului sau ce vrei să spui aici. Când le editezi, poți să-i pui culorile astea se pot schimba ca să le vezi în el și aici îți dă și informații din ce e făcut tonul. De exemplu, tonul ăsta e făcut în motorul FM. Nu știu exact acum în momentul ăsta ce înseamnă MC ăla, dar știu ce înseamnă SSS. SSS e Smooth Sound Transition, adică tonurile care au SSS-ul ăsta aici rămân exact ca la Kronos. Dacă ai pedala de sustain apăsată, rămân și când schimbi tonul următor, îți rămâne coada de la ele ca să nu se întrerupă tonul. La synth-ul ăsta, tonurile care conțin maxim 4 părți pot să aibă funcția asta de SSS. E suficient pentru ce facem noi. Ce să vă spun? Păi ieșirii, sunt două ieșiri cu jack mare, două intrări. Ai intrări pentru pedale asignabile, vreo două asignabile, plus un sustain, dacă nu mă înșel. E și interfața audio, clapa, ai și monitorizare aici. Poți să ai un knob dedicat pentru ce îți vine înapoi din calculator. Ai și gain separat și cu buton de on-off pentru ce bași pe intrările analogice. Pentru alte întrebări discutăm pe forum. Asta e clapa. Eu zic că merită fiecare leu pe care îl plătești pentru ea în momentul de față. O zi bună să aveți, stimați colegi!